Ceea ce în trecut era o îndeletnicire care se făcea doar iarnă, de exemplu, astăzi nu mai este legată nici de un fel de sezon. Astăzi se brodează anul împrejur și se brodează cu multă pasiune, indiferent de ocupație, indiferent de statutul social, indiferent de vârstă. Dar se produce impresia că e o îndeletnicire de femeie domestică, fată bătrână, călugăriță, care stă la lumina opaiețului și își îngroapă zilele și gândurile în această broderie. În lumea asta dinamică, cine mai face așa ceva? Să știți că se brodează foarte mult și în lumea noastră dinamică și brodează și femei active, nu doar pensionare și bunicuțe. Brodează mult tineretul, brodează cei care au înțeles că broderia poate deveni o ocupație foarte plăcută și deosebită de alte activități și îți produce în final un efect de catarsis, așa cum ar fi orice operă artistică pe care o face un artist atunci când reușești să termini o lucrare de broderie, este exact același efect. Și probabil că pentru efectul ăsta și se brodează astăzi în lumea noastră în care suntem foarte prinși în tot felul de activități. Am avut o selecție cu adevărat riguroasă pentru că au fost trimise peste 1000 de lucrări, din care noi am selectat doar 164, câte au încăput în salonul nostru. A fost cu adevărat o selecție acerbă pentru că am fi putut organiza expoziția cu doar 2-3 meșterițe care au zeci de lucrări acasă și toate sunt valoroase. Dar scopul a fost să cuprindă această expoziție cât mai mulți autori și să fie cât mai diverse tehnicile de broderie. Până la urmă este vorba de meșteșug, este vorba de artă. Ce-i broderia pe care o prezentați dumneavoastră aici? Este și artă, este meșteșug, este pasiune, este un hobby, este moștenire de la bunica, sunt tot felul de lucrări, pentru că noi am încercat să facem o expoziție, în primul rând, diversă. O expoziție care să nu fie legată de o anumită tematică. Sunt broderii mai moderne, sunt broderii mai vechi, mai tradiționale, sunt ei care sunt moștenite de la bunica. Este o broderie care are peste 100 de ani, care e realizată de străbunica uneia din clientele noastre, o broderie care e de fapt prototip pentru un covor, pentru ornamentul unui covor și este una din piesele de rezistență ale expoziției noastre. În plus avem și piese vestimentare cu elemente de broderie, una foarte interesantă realizată de Dolce Gabbana, brodată în ialoveni de meșterițele noastre, iarăși mi se pare un element destul de curios pentru această expoziție și lumea trebuie să știe că broderia s-a extins în lumea întreagă și nu este doar ceva de care se ocupau bunicile noastre. Este în continuare o ocupație foarte, foarte des utilizată. Sunt unii autori care fac din asta o profesie, să zicem așa, se lucrează la comandă, se lucrează pentru bani, dar majoritatea sunt lucrări pe care noi le-am ales din o mulțime de alte lucrări care sunt făcute pentru suflet și pentru casa fiecăreia. Deci mai curând vorbim de moștenire. Da, mai curând de moștenire. Mai curând de moștenire și de plăcerea de a avea în casă lucruri create de mâna ta și de mâna bunicii, de mâna străbunicii, în diferite cazuri. Dumneavoastră personal faceți broderie? Da, eu fac broderie și eu nu vreau să vând lucrările mele pentru că oricâți bani n-aș putea să iau pe ele timpul pe care l-am dedicat și
pasiunea și tot ce am pus eu în broderiile cele nu mai pot să recuperez altă dată. Consider că asta ar putea să fie o zestre pe care o las copiilor mei. De asta nu vreau să vând broderiile și majoritatea expozanților sunt cam de aceeași părere.